Numărul 2. Să vă imaginați babă. Asta e cea mai tare. Nu mereu, de câte așa în moment. Râdeți de Sfântul... Asta explicăm de... Râdeți de Sfântul Ioan Hristostom, râdeți. Asta explică părinte de 3 zile. Da. Nu, Deci, cum te cheamă? Iartă-mă. Titus. Titus. M-a întrebat Titus referitor la programare, că ești programator, să votesc, nu? Sau Web design, fac site-uri. Site-uri, da. Ok. Până unde trebuie mers cu programarea și care e relația, de fapt, între viața de zi cu zi, ca asta, de la asta te refer, și programare. E o mare problemă, Titus. De ce? Pentru că, datorită faptului că omul e creator, făcut după chipul și asemănarea creatorului, adică lui Dumnezeu, programarea, creierea, îl suge, îl trage în direcția respectivă și din cauza asta avem toți tendința să pierdem contactul cu realitatea. Să nu mai avem viață personală, să nu ne mai intereseze ceilalți și să fim absorbiți în continuu acolo. Și să ne pregătim de fapt pentru o realitate care nu există de fapt, o realitate virtuală. Înțelegi? Bun. Asta e o problemă. Din cauza asta trebuie să pui frână. Adică trebuie să ai program. Foarte, foarte important că trebuie să ai program și foarte, foarte important că totdeauna vei pune pe primul plan persoanele. Adică celălalt trebuie să știi că nu așteaptă de la tine un site sau ceva, whatever, ci așteaptă o relație bună cu tine. Așteaptă iubire din partea ta. Pe Dumnezeu nu-L interesează ce faci tu. Dumnezeu a făcut tot universul ăsta, 93 de miliarde de ani, cât de. Pe Dumnezeu îl interesează cantitatea de iubire pe care o pui acolo. Cât de bine relaționezi tu cu celălalt. Asta e foarte important. Și deci din cauza asta, pe primul plan, tu o să pui relație bună cu celălalt și pe planul 2, în cadrul acestei relații bune cu celălalt, o să pui, bineînțeles, și calitatea web design-ului sau a platformei, ce faci tu acolo. Ca să poți să faci asta, ai nevoie de un program constant în care pe primul plan să fie rugăciunea. Bun. Ca să te poți ruga, bun, da, sigur, trebuie să crezi, toate astea, dar e o mare problemă aici, care e o influență nefastă, protestantă, să știi, străină de ortodoxie și catolică, mai degrabă, care a ajuns în paroxism în protestantism, care spune că Dumnezeu e acolo, el cum se zice, cu ale lui, nu e cu ale noastre. Știi? Nu. Dumnezeu știe și programare, Dumnezeu știe și web design, Maica Domnului trebuie să știe că e cel mai bun CTO din lume. Vezi foarte serios. Deci Maica Domnului e cel mai bun Chief Technology Officer din lume. Maica Domnului știe... Asta puteți să mă citați pe tema asta. Nu mă întrebați de unde știu, dar știu. Ok. Ei, și atunci, tu în clipa în care faci design, spui, Maica Domnului, ajută-mă pe mine aici. Știi? Sfinte Apostol Tit, Sfântul numelui. Ajută-mă pe mine, cum să fac aici, cum să fie frumos, cum să astea. Și o să vezi că Dumnezeu te va ajuta, Maica Domnului te va ajuta, Sfântul Apostol Tit, Sfântul Zilei te va ajuta. Vorbesc foarte concret aici, pentru că, da, noi, în cel mai bun caz, spunem că da, suntem ortodoxi și nu știu ce, da, dar acționăm ca niște atei. Adică, în clipa în care să ne rezolvăm problemele zilnice, îl punem pe Dumnezeu deoparte și atunci ne gândim cam care ar fi, cum îi spune, regulile de design și trendurile și așa mai departe. Eu nu fac chiar design, eu construiesc site-ul, așa se numește. Așa, eu ești programator? PHP? PHP? WordPress. WordPress, ok, putem să discutăm pe tema asta. Da. Și platforma noastră este în WordPress, nu atacați, fraților, că avem nu știu câte mii de atacuri pe zi la... Este foarte bun WordPress. Foarte bun, într-adevăr, da. Deci construiești site-uri. Da. Deci folosești template-uri și sau de la zero sau cu teme, depinde. Ok. Ambele variante. Bun, discutăm pe asta off the record. Bun. Întrebă, suntem foarte vânați, să știți. Deci am un mail acolo în care intră toate spamurile? Nu și spamurile, dar și atacurile. Și, da, noi nu ne spunem asta, nu facem articol, nu facem caz, dar sunt... Și astăzi când spuneam că am postat articolul ăsta cu Măstăin, am avut un atac cibernetic masiv ca să ne dea jos site-ul și nu știu câte ore a fost.
Ne-au atacat name server-urile și ne-au scos afară. Știi? Aveți prieteni? Dar Da, cum prieteni, alea tare, vin pe undeva, da. alea vin pe undeva, n-au cum să-i atace așa direct, trebuie să vină pe undeva printr-o Da, sursă. da, deci vreau să spun, fost serios, nu așa că, deci nu DDoS sau cum? da, nu DDoS, a fost ceva și DDoS A fost dar- un SQL, ceva da, injection? nu, deci au atacat pe server. Deci Au pe atacat care- Pe server, dar aveți în front ceva, un firewall sau ceva? Ba da, avem o întreagă poveste și mai e serverul nostru, e un server foarte bun din România și foarte central, nu pot să spun Și unde. aveți nici un intrusion protection service? Avem Immunify toate, dar sau vă aveți? spun, deci fraților, deci au Immunify. fost Dar un au și atac- ei. Au și ei. Deci asta a fost, deci cine a fost actorul, Ok, A fost bun. dar n-a fost un script kiddie, nu a fost unul din ăsta care nu a avut de lucru. ok. Și deci Nu a a fost fost un robot, era Nu, intenționat, Nu, a un fost atac intenționat, da, știi, un baros, fraților, deci nu vă puteți imagina. Și de început de la 6 dimineața, sau nu știu ce oră, da, deci adică rău de tot. Deci ăștia, mulțumim la cei de la echipa tehnică din București, că serverul în București, așa nu spunem, nu are importanță. S-au dus dimineața acolo, deci vă spun, cu cabluri, cu lucruri, deci nu joacă. Încă o dată, nu a fost... Cum? Nu a spus că rezolvat la distanță, a trebuit fizic. Da, fizic. Deci nu e vorba de așa că cineva a scanat netul și a dat peste adresa noastră și a găsit o vulnerabilitate și hai să intre și Nu noi a să fost o începem. copilărie, a fost Nu, da, a intenționat. fost tare, știi? Ok. Tare de tot. Mulțumim foarte mult pentru suport. Discutăm dacă doriți după. Dar vreau să spun că a fost, a venit Tomahawk-ul, cum să zice. Mamă. Da. Deci, revenind, multă rugăciune. Multă rugăciune. Și, cum îi spune, și în clipa în care te rogi o să vezi minuni. Deci o să vezi efectiv minuni. Cum ajută Bunul Dumnezeu. Cum face Bunul Dumnezeu. Și eu vă pot spune o mulțime de minuni cu site-ul ăsta. Cu o mulțime de minuni. De exemplu, Măcar una. Poate că ați auzit de părintele Efrem, dacă ați urmărit Maturi, site-ul. da. Nu Efrem, Efrem Atul din Statele Unite. De la închisoare. În închisoare, celebru. Fraților, deci gândiți-vă, deci eu în Sfântul Munte, deci așa pârlitul și toate astea, am intrat în contact cu doamna Părintele Efrem, cu Sara, și am zis ce se întâmplă. Și așa s-a nimerit lucrurile că Părintele Efrem a fost ultimul care a discutat cu mine și așa s-a nimerit lucrurile că noi am postat, deci am fost la, cum îi spune, la zi, exact, a fost și ultimii care am discutat cu el, să zic așa, și în clipa în care a murit, imediat am postat, deci exact în secunda imediat următoare. Exact în secunda imediat următoare, de ce? Pentru că am pregătit postarea de înainte și printr-un concurs de împrejurări ne-a trimis mail din Statele Unite că acum la ora cu tare o să se ducă. Și exact în clipa respectivă așa s-a nimerit, pentru că erau și scripturi, erau programate, s-au dus. Problema cea mare, ce s-a întâmplat? Că platforma, pentru că noi aici nu avem conexiuni și o întreagă poveste cum ieșim noi afară, bine, acum suntem mai bine. De ce? Pentru că o altă minune a fost făcută de Sfântul Pavel Xiropotamineanu, care este Sfântul Protector al Mănăstirii Sfântul Pavel al Mănăstirii Tutelar, și Sfântul Pavel Xiropotamineanu, de ziua lui, adică ieri, fraților, ne-a dat o conexiune, fraților, o țeavă, nici nu vă puteți imagina. N-aveți voi așa în România. Vorbiți foarte serios, fraților. Internet prin fibră direct. Da, deci fibra avem, da. Starlink, fraților, mă că ați auzit. O țeavă și a rămas așa, wow, știi? Deci efectiv a venit. Bun, și pe vremea respectivă platforma nu mergea. Platforma nu mergea și, fraților, nu vă puteți imagina. Deci programatorii din România, împreună cu aia din Elveția, pe site cu mine aici și eu schimbam mesajele între ei. Știi? Fraților, ce face ca să meargă platforma? Și vă spun, exact în clipa în care s-a dus omul și trebuia apăsat pe publish, exact în clipa respectivă a pornit platforma. Cu o platformă mai complexă, mai deschisă, a apăsat pe publish și s-a dus la toate notificările și așa mai departe. Vă spun, fraților, niște faze că deci eu stau așa și mă minunez. Și asta cu Antol de acum. Maica Domnului. Și asta cu Antol, pentru că aveam pregătit un din ăsta, cum spune, un material despre satanismul în muzica rock, pentru că, da, tinerii sunt foarte atrași de treaba asta și cred că toți sunt idoli și sunt îngerași și nu știu ce. Așa. Și l-am pus exact în ziua în care începea Untold, fără să știu eu nimica. Fără să știu nimic. Și chiar aveam o serie pe tema asta și după asta am primit mesaj, părinte,
foarte bine că ați postat, foarte bine că sunteți informați și așa mai departe. Și zic, băi, nu sunt informat. Nu știam. Și totuși, Da, și totuși erați informați. Eram informat, dar direct cu apropo Starlink. Exact, da. Conexiune directă. Conexiune directă, înțelegeți? Deci nu vă puteți imagina câte lucruri de genul ăsta s-au întâmplat. O mulțime, înțelegeți? Slavă lui Dumnezeu, deci fără cuvinte și mulțumim la Maica Domnului până la pământ că... E bine că se mai întâmplă și de bine, nu numai... Numai de... Da. Adică avem plin de curaj. Da, neapărat să prindeți curaj, pentru că, fraților, deci sunt niște lucruri, ferească Dumnezeu. Și de câte ori nu era, cum să spun, că erau gata să se piardă date sau că mergeau, de exemplu, la un moment dat de server, ca să vedeți ce înseamnă ispite, deci nu pot să spun este serverul nostru în București, dar e un server foarte important, foarte central, pe care sunt și alte site-uri foarte importante. Bine, noi suntem fii ploi, dar vreau să spun site-uri tari, nu pot să zic acum cui, mai ales că ne și filmează. Și s-au dus acolo și au scos efectiv cablu, fraților. Deci să vă imaginați, au scos cablu din... Adică au oprit toate site-urile. Da, deci au scos cablu de alimentare, din ăsta. Da, și a sărit singur pe aici. și după asta îi trimit mesaj la, nu pot să spun pe post, la cine, la echipa tehnică, păi ce se întâmplă și ăsta merge, părinte, vă scos cablu, știi? Și erau dimineață și ăștia imediat s-au dus și băgat cablu, o întreagă poveste, vreau să vă spun. Înțelegeți? Deci, se ispite mari, știi? Și bineînțeles, asta s-a întâmplat într-o duminică, mai atenție. Ați supărat pe cineva. Da, s-a întâmplat într-o duminică, știi? Și slavă lui Dumnezeu, că era liturghia și deci toată lumea era liturghie. Și deci nu interesa că noi nu mai puneam postarea, știi? Și eu când am trimis mesaj dimineața, ăsta vede săracul pe ăsta și Dumnezeu să-l binecuvânteze, nu pot să spun numele public cine e, așa s-a dus omul în liturghie. Cu mașina până acolo să vadă, că într-adevăr tot erau moarte și într-adevăr era scos cablu. Au pus cablu și astfel, la sfârșitul liturghiei, am pus și noi pe public și toată lumea a primit postarea la sfârșitul slujbei, înțelegeți? Deci vreau să spun că se întâmplă niște minuni, că stai să te crucești și mulțumim într-adevăr la Maica Domnului până la pământ. Din cauza asta rugăciune. Și eu le-am spus la echipa tehnică care ne ajută, nu știu dacă, poate că ar fi bine să-i spun cine sunt, dar nu știu, că n-am vorbit acum cu ei, nu pot să le fac reclamă, poate că le fac reclamă altă dată. În orice caz, o echipă foarte de credere. Dacă o să vedeți pe site-ul nostru, că la un moment dat vorbesc de ei, să știți că sunt foarte de încredere. Așa? Ce vreau să spun? Că, Doamne ajută-mă, că le-am spus, și de unde a început toată povestea, că le-am spus, băi fraților, uitați care e treaba, deci voi trebuie să puneți pe server o iconiță, să faceți semnul cruci. Părinte, lăsați astea că nu merge așa. Auziți ce zic eu? Fizic, să pună fizic un semn? Da, semnul cruci. Sau și să binecuvinteze, bine, nu ca și preoții, ci așa, cu 3 degete, cum binecuvintează monahii sau mirenii. Fraților, de când au pus treaba asta, nici chih. Deci nici chih. Până înainte, deci, fraților, tot felul de lupte și de scandal și de Maica lui Dumnezeu. Și am pățit asta, eram eu înainte. Eu, înainte de a fi la lacul, am fost în altă parte, a fost la Vatopel. Bun. Și acolo, la un moment dat, când rețeaua era mai mică, aveam un singur serverul central. Bine, acum sunt mai multe, atunci era unul. Ok. Și ăsta tot cădea. Și se reseta. Și ferească bunul Dumnezeu. Și după cum sunt eu un tech care se respectă, știi, un hacker care se respectă, nu sunt, dar zic și eu, aveam cu toate mațele afară. Adică era scoasă carcasa și cablurile și hardul afară. Ca să meargă bine, da. Da, să meargă bine. Bun, ok. Și la un moment dat, când a fost boboteaza, s-a făcut aghiazmă mare și bineînțeles că știți că se merge cu Iordanul. Da? Și am zis la părintele, Dumnezeu să binecuvânteze pe părintele Tite, am zis, părinte Tite, vine la mine la birou, că am o problemă. Și a venit omul și a dat peste placa de bază, că mergea. În Iordan, botezându-te tu, Doamne, gata a fost. Nu s-a rezolvat tot. No, nici chih nu mai zic, am mers brici. Da. Și m-am învățat să fac semnul cruci totdeauna când pornesc calculatorul și toate astea. De unde? Că la un moment dat aveam un hard disk și fum din el. Deci vreau să spun, fum la propriu. Deci pornesc calculatorul și un moment dat fac o chestie de genul și văd și iese fum din el. Și mă duc la Chile și vorbesc cu duhovnicul meu de atunci, cu Părintele Teonar, Dumnezeu să-l binecuvânteze, și
Și zic, părinte, că nu știu ce, că în mănăstire sunt, eu știu, variații de curent și așa mai departe. Așa este, într-adevăr. Ce părinte, da, ok, așa sunt, fă tu semnul crucii și nu o să ai nicio problemă. Și așa am făcut și nu mai am avut probleme. Știți că și eu simt uneori asta. Da. Să știți, deci vorba de o energie demonică tare. Tare. Și eu simt, adică o luptă, nu vă puteți imagina. Nu vă puteți imagina ce luptă este în clipa în care faci o postare sau în clipa în care vrei să faci ceva bine. Deci la nivelul tău, adică nu vorbim acum că schimbăm noi lumea. Dar luptă, cum să zic, os pe os. Os pe os. Și lucrurile sunt duhovnicești, fraților. Din cauza asta, apropo de chipuri și nu știu cu cine vorbeam, vrăjile și lucrurile astea sunt mult mai eficace, din păcate. Eu, în general, nu prea vreau să vorbesc despre asta, nu care cumva cineva să se apuce de vrăji. Fraților, nu vă apucați de vrăji, că vă vindeți sufletul și ferească până Dumnezeu ce pățiți. Inclusiv puteți să muriți și să diavolul totdeauna caută sufletul vostru, să știți. Totdeauna diavolul caută sufletul omului. Înțelegi? Și prima victimă a vrăjilor e vrăjitorul. Prima victimă. Înțelegi? Deci, da, sigur, bun, ok, chipuri și analitice și toate astea. De grafen, ne spuneți câteva cuvinte? De grafen, nu știu. Nu știu, nu sunt în domeniu. Eu sunt pe teme duhovnicești, după cum vedeți. Da. Dar cu AI-ul asta cum vedeți? Cu Așa AI-ul. ca oportunități, cu riscuri? Aici pot să vă Cum spun. simțiți Aici așa pot să că vă spun. evoluează? Da. Referitor la AI. Da, AI, inteligența artificială, pentru cine nu știe. Artificial Intelligence. Problema cea mare cu AI-ul e faptul că începe să mimeze creierul uman, adică să mimeze pe om. Și de fapt, definiția AI-ului este o definiție legată de magic. De ce? Pentru că definiția AI-ului, nu știu dacă știți, ea evoluează în timp. La un moment dat, OCR, deci Optical Character Recognition, OCR-ul, era încadrat în AI. Era o ramă a AI-ului. Adică, băi, asta este un comportament uman, deci în clipa în care recunosc caracterele, literele A, B, C, X. Da, e o parte. Da, e magic, adică, băi, numai om poate să facă treaba asta. Ei, în timp, când această tehnologie s-a maturizat, dacă doriți, sau a devenit mundană, a devenit pe toate gardurile, cum se spune, a ieșit din sfera magicului, în clipa respectivă, OCR-ul a ieșit din sfera AI-ului. Deci astăzi nu se mai consideră ca ramură a AI-ului OCR-ul. Înțelegeți? Deci, dintr-o dată, când introducem magicul, când introducem dumnezeescul, când introducem misterul în definiția oricărui lucru, deja începem să avem probleme. Ce vă sperie? Așa că să ajunge prea departe cu mașina acesta care se... Nu mă sperie, nu mă sperie, mă problematizează încărcătura pseudo-duhovnicească pe care o pun ăștia la treaba asta. Adică că AI o să rezolve viitorul, că o să rezolve problemele omenirii și așa mai departe. Și bineînțeles, problema cea mare este că acum, nu știu dacă știți că se vorbește despre faptul că AI-ul a devenit conștient. Adică sunt cred că știți. Da, e ceva ciudat. Da. Întâi de toate, pentru un ortodox, conștiința, avem și alte cuvinte, copilot. Ce înseamnă copilotul? Copilotul este pilotul de împreună cu pilotul. La fel și conștiința este știința de împreună cu știința noastră. Această știință care este de împreună cu știința noastră și altă știință vine de la Dumnezeu. Deci, din punct de vedere ortodox, AI-ul, care este, de fapt, multe if-uri acolo, deci o ramificație foarte mare, o rețea foarte mare, da? Așa, nu poate să aibă cuvânt de la Dumnezeu. Da? Deci ea nu este conștientă din punct de vedere adevărat, din punct de vedere ortodox. Inginerul ăsta de la Google care a ieșit și a spus treaba asta, a spus-o din punctul lui de vedere, care este un punct de vedere oarecum valid, pentru că el se bazează pe modul de viață, pe modul de raționare, de gândire a omului departe de Dumnezeu. Eu acum nu judec pe omul respectiv poate să fie sfânt, dar nu, omul nu e ortodox. Și
Sigur că e în lumea asta, vestică. Și deja aici încep să apară problemele. Pentru că oameni departe de Dumnezeu fac un sistem care gândește la fel ca ei, deci acest sistem, sub aparența unei raționalități, este o raționalitate departe de Dumnezeu. Și ceea ce este iarăși, care face lucrurile mult mai complexe, sunt chiar, nu știu dacă ați ascultat, chiar o să postez pe site niște clipuri la care inteligența artificială răspunde la niște întrebări, dacă există Dumnezeu și așa mai departe, și inteligența artificială spune că există Dumnezeu. Pentru că, din punct de vedere logic, există Dumnezeu, pentru că trebuie să fie o cauză unică. O mică paranteză. După cum spune și inteligența artificială, GPT-3 se numește cea mai avansată inteligență artificială publică pe care poate să o întreabă cineva. Se bazează pe raționamentul contingent pe care îl găsim foarte bine exprimat la Sfântul Ioan Damaschin. Adică, toate lucrurile sunt create sau necreate. Lucrurile care sunt create la rândul lor de un creator, nu? Acest creator poate să fie creat sau necreat. Dacă creatorul este creat, înseamnă că și el este creat de altcineva. Creatorul creatorului, la rândul lui, poate să fie creat sau necreat. Și deci, prin inducție matematică, se ajunge la ultima sursă, care este un creator necreat, deasupra tuturor. Deci faptul că există un Dumnezeu, există. Se poate demonstra logic. Sfântul Ioan Damaschin Cred că și Pascal spune ceva. Blaise Pascal avea o teorie cu asemănătoare cu ce spune. Da, exact. Deci sunt logice lucrurile. Și deci inteligența artificială spune treaba asta. Și deci există un mare avantaj al inteligenței artificiale pentru că ea nu are patim, adică, cum să spun, inteligențele artificiale între ele nu se pot certa, de exemplu. Ci ele pot să ofere date. Își face treaba. Problema cea mare este că apare așa numita căldură, se numește. Hit. Adică gradul de dezordine, bănuiala. Deci dacă această căldură este la 0, atunci inteligența artificială este rece și deci prezintă faptele. Funcționează ca un mare sistem expert, ca și un motor de căutare, dacă dorești. Adică, ce să zic, dă-mi, eu știu, rata natalității din toate țările de pe lume și scoate un tabel cu asta. Dacă însă crești căldura, adică deja devine mai, începe să bănuiască și să tragă concluzii. Problema cea mare cu aceste concluzii este că aceste concluzii, care se trag pe anumite date, în limbaj ortodox se numesc de foarte multe ori bănuieli. Și bănuiala este o mare patimă. Adică văd că te uiți acum la mine chiorâști, deci ai ceva cu mine, asta că știu eu. Înțelegi? Deci poate deci clipa care te bazeze pe bănuială, în clipa respectivă, bineînțeles că poate să tragă și o concluzie bună. Exact, la asta poate să ia și decizii. Da, și poate să ia și decizii. Da. Poate să ia și decizii și aceste decizii, mai ales dacă intră pe mâini malefice, ferească Dumnezeu. Și chiar inginerul ăsta, nu mai țin minte cum se numește, de la Google, vorbea de faptul că cei de la Google au intervenit în motorul de inteligență, în algoritmul de inteligență artificială și au pus acolo cu mâna, adică programare cu mână, și la ce mă refer, da? Așa? Chei, cum să spun, condiții astfel încât inteligența artificială să dea răspunsuri greșite, în concordanță cu politica companiei. Da, am citit ceva. Da, și e vorba de faptul, în cazul de față, era vorba de faptul că inteligența artificială nu trebuie să treacă testul Turing, nu știu cum se pronunță exact. La ce se referă acest testul inteligenței artificiale spune în felul următor, testul Turing. Spune că dacă pui un set de întrebări și de cealaltă parte este sau un om sau un program de inteligență artificială, nu știu ce este, că e doar un ecran. Dacă tu nu poți să distingi între răspunsurile omului și răspunsul inteligenței artificiale, înseamnă că inteligența artificială a trecut acest test. Înțelegi? Și ei au pus, în mod intenționat, au alterat acest algoritm,
astfel încât inteligența artificială să se vadă că este inteligența artificială, Da, să detecteze. să detecteze. Hai să spun că asta este bine intenționat. Dar asta arată că se deschide o cutie a Poate Pandorei exact, și se fie poate rea foarte intenționat. ușor să fie rea intenționată. Înțelegi? Atunci apar Fie, probleme. atunci ferească pe Dumnezeu. Și e Ferească pe Dumnezeu. periculos pentru că Mai mașinile periculos astea, decât bomba atomică, mai periculos. pentru că ele trebuie să se protejeze, să-ți facă treaba, ea să aibă business continuity. Nu poți să o oprești. Uneori nu e suficient să o scoți din priză, pentru că ea are Exact. redundanță. Are Trebuie redundanță să și rezolve nu mai problema, indiferent de condiții. Da, și problemele astea sunt mission critical. Adică sunt critice pentru buna funcționare a economiei, să zic așa, a civilizației. Nu știu dacă știți că la ora asta cel mai puternic om din lume e inteligența artificială. Nu știu dacă știți. Deci e vorba de inteligența artificială a firmei BlackRock, nu știu dacă ați auzit, De investiții. o firmă de investiții, care asta deține lumea, de fapt. Are un fond de nu știu câte triliarde, așa, și ăștia efectiv conduc lumea, pe propriu. Și bineînțeles asta o realizează pentru că niciun om nu poate să facă treaba asta. Nu vă imaginați că acolo un om care ține fondurile astea de investiții, nu există așa ceva, ci vorba de un program de inteligență artificială care manipulează toată treaba asta. Și nu știu câte triliarde și nu știu câte zeci sau sute de ori mai mult decât PIB-ul oricărei țări doriți voi. Deci ăștia, de fapt, conduc lumea la propriu. Bun, deci nu e vorba de tot respectul pentru președinți și așa mai departe, mai ales că, na, astăzi, întreagă poveste. Dacă această inteligență artificială este folosită în sensuri malefice, sau nu numai în sensuri malefice, adică Interesul unor da, grupuri grupuri. de interes. Exact. Și eu să vă spun un caz pe care știu eu personal. E cineva care are, cum îi spune, are un cont într-o bancă. O bancă internet banking, da? După cum cineva a spus foarte bine că nu mai există la ora asta la Raiffeisen și sunt o mulțime de astfel de bănci care nu au ghișeuri pentru că nu rentează. Totul se întâmplă pe net. Și banca asta, să nu dau numele că este în business, adică așa, are programe de inteligență artificială. Deci ei sunt foarte puțini acolo, au foarte mulți clienți, milioane, o bancă mult mai mare decât Raiffeisen, o bancă de renume mondial, așa, milioane de clienți și în toată treaba asta o rezolvă pe baza inteligenței artificiale pe care o au. Bun. Asta îți profilează ție, cum îi spune, activitatea ta și activitatea persoanei respective era ca și la noi că vin donații de pe site. Da? Bun. Și algoritmul de inteligență artificială i-a profilat aceste persoane că în fiecare zi, în fiecare săptămână, în fiecare lună are cursul ăsta de donații. Prin Stripe, da? Merge acolo. Ok. Și acest curs era foarte, foarte predictibil. Foarte predictibil. La banca asta era totdeauna, e o persoană acolo care vede, cum îi spune, că vin plățile și le face approve, deci le aprobă. De Paște, în săptămâna mare, persoana respectivă, la sucursala din Grecia a băncii respective, s-a dus în concediu. Că, săptămâna mare, Paște, au plecat. De Paște, la persoana asta pe care o cunosc și înrudită oarecum cunosc așa mai departe, au crescut, bineînțeles, datorită Paștelui, cum îi spune, donațiile. Deci, după Paște, s-au adunat mult mai multe donații, femeia sau funcționarul care era acolo nu era acolo să facă approve și dintr-o dată, cum îi spune, algoritmul de inteligență artificială, în loc să aibă profilul ăsta, s-a trezit cu o bulă mare de bani. Și a fost imposibil să fie bătut algoritmul de inteligență artificială, să spună că banii ăștia sunt legali, sunt ok, sunt în regulă. Și au lucrat nu știu câte săptămâni, nu știu câte luni de zile, banca împreună cu persoana respectivă să rezolve situația. Nu s-a rezolvat. Nu s-a rezolvat. Și bineînțeles că bula asta creștea. Pentru că algoritmul de inteligență artificială făcea în continuu reject. Îi puseseră un flag acolo, un semn roșu, și ăsta creștea, ăsta nu mai putea să pună bani și se aduna bula asta și creștea și gândiți-vă, fraților. Deci o dramă din nimic. Și aici nu e vorba de ceva malefic. Nu e vorba de ceva malefic, e vorba de o curbă normală, da, care la un moment dat, dintr-un fenomen. Asta face robotul.
dintr-un fenomen din afara universului inteligenței artificiale, Paștele, așa, s-a întâmplat. Nu l-a recunoscut. Nu l-a recunoscut. Deci vreau să spun, fraților, ferească Bunul Dumnezeu ce se poate întâmpla. Dar rămite în clipa în care ești targetat, tu, că ești împotriva, eu știu, tot felul de cancel culture, că știți la ce mă refer, sper să știți la ce mă refer. Deci, forme de neomarxism sunt toate astea, deci forme de cum spune, de dictatură culturală. Și care o să fac o postare, să mă ajute Bunul Dumnezeu să fac o postare pe tema dictaturii culturale. Deci că dacă ești împotriva a mainstream-ului, deci a modului de gândire vestic, care este foarte problematic, păi te linșează ăștia. Te linșează ăștia, înțelegi? Bun, și atunci tu ajungi într-un program de ăsta de inteligență artificială cu un rating acolo de 2 stele din 5 și e terminat. De o stea jumate din 5 și terminat. Și hai după aceea să te mai angajezi, hai după aia să mai ai un viitor, hai după aceea să mai nu știu ce. Da. Deci e foarte spinoasă tema asta a AI-ului, foarte, foarte spinoasă. Și asta, deci gândiți-vă, deci AI-ul n-are înțelegere, n-are Dumnezeu, n-are pocăință, n-are sentimente. N-are sentimente, și ferească Dumnezeu. Ei vorbesc de sentimente, dar sentimentul este o deducție logică. Cum zic eu ție? Te iubesc. Să fim iubitori. Compasiune. Știi să râzi? Știu. Ha, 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 ha. Înțelegi? Deci le execută foarte corect, dar îți dai seama că nu e nimic în spate. Mecanic, nu e nimic în spate, e rece. Și deci nu poți. Deci dacă n-ai om, și de fapt, apropo, persoana asta pe care o cunosc, a rezolvat-o cum o rezolvă printr-un om, printr-o cunoștință. Că au vorbit cu o altă bancă, care nu este internet banking, care are internet banking, dar nu este o bancă cu program de inteligență artificială, ci o bancă clasică, o bancă cu oameni. Și că, uite, domnule, s-a întâmplat asta. Și, într-adevăr, i-au dat toate logurile, deci toate, cum se spune, cum îi spune, extrasul de cont. Și omul s-a uitat, a văzut, da, într-adevăr, așa e foarte bine, uite, domnule, fă tranzacția la noi, face tranzacția la noi și a scăpat, s-a rezolvat problema. Dar a fost om. A fost om acolo care s-a cunoscut personal, că e de încredere și, da, sigur, semnat, bineînțeles că au fost documente, că trebuie să fie documente, și s-a rezolvat, dar fără om, ferească Dumnezeu, e halucinant. Ce-i de făcut? Ce avem noi de făcut? Da, ca și ortodoxi. Rugăciune, fraților. Asta e credința. Deci credința zice, dacă te rogi, cum îi spune, o să-ți ții echilibru. Pentru că altfel nebunești. O să mergi. Ferească Dumnezeu. Merge aparatul. Cât a trecut? 32 de minute. Scrie pe el? Da, 32, 20, 21, 22. Foarte bine, bun, mulțumim. Părinte, să ne rugăm să supraviețuim, că și până acum ne-am rugat și AI-ul și-a văzut de treabă. Da, pe asta spun. Adică să trăim vremurile. Da, cum îmi spuneam înainte de mâine, da. Știu, înainte de a filma, că, bun, ortodoxia este drumul către sfințenie, clar, dar la ora asta ortodoxia este soluția să cum să spun? Să rămâi sănătoși la cap. Da, să rămâi pentru că, deci gândiți-vă, omul ăsta, deci omul ăsta trăia din donații, de păsare și așa mai departe. Bun, și într-o dată se trezește fără bani. Nu mai, gata. Și cu cine să discute? Cu ecranul? Da. Adică cine vorbește cu botul, cu chatbotul, știi? Da. Și el pune tot felul de întrebări, că nu pot să zic ce hal le pune. Și la sfârșit zice... Următoarea întrebare. Da, următoarea întrebare. Și de ce zice, I cannot... Apasă 1, da. Da. Zic, cu cine să discuți? Ce să faci? Și după nu știu câte navigații până în meniu, ajunge într-adevăr la un om, la o doamnă, foarte de treabă, și zice, nu te pot ajuta. Nu te pot ajuta, că e un întreg sistem, vă dați seama. Deci ce trebuie să facem? 1. Rugăciune, viață duhovnicească, cum spuneam, ca să nu nebunim. Numărul 2, fraților, la firul ierbii, roșii, cartofi, mâncare, grădină. Da? Cum îi convingem pe ei, părinte? Dar acum se pune o problemă și mai bună dacă stai la bloc. La bloc, adică nu pe aia... Știu, bun la bloc, ce faci la bloc? Da. Și din cauza asta trebuie să știți. Ești la munte. Da. E greu. Eu îl iubesc. Nu-l atacați. Nu, eu sunt departe. Cu noi de 3 zile, îl iubim. Și mai mult. Da.
Din cauza asta, dacă sunteți foarte atenți, se face o mare presiune și un mare război ideologic, că este cuvântul, împotriva țăranului, Exact. împotriva celor care au resursele naturale, resursele primare de trai. Pentru că țăranul e puternic, e tare. A fost, părinte. Și este. De- Da, bun, eu știu ce spui tu. Are rezerve. Da. Dar ușor, vedeți, i s-a tăiat, nu mai ai voie să ții vacă, nu mai ai voie să ții Da, porc, dacă nu mai ai voie vaca, să nici ții nu pot să spun pe care- post ce face, da, distruge ozonul porcul are planetei. peste porcină, pasărea nu știu ce mai are, Da. ușor, curțile Da. s-au golit la țară, să știi. Da, știu, din cauza asta, pentru că țăranul și era din cauza puternic. lei. Exact. Pentru că țăranul era puternic, adică deci, în clipa de față, deci Da, spui, da. deci ăsta, deci cine are internet banking, ce bine, nu știu, dar e manipulabil. Sigur. Manipulabil. Înțelegi? Pe când țăranul zice, domnule, ia-mi găina mea, ia roșia Sunt mea. asigurat un an de zile. Da, Am exact. purcelul, tai purcelul de Crăciun. Exact, da. știi? Dincolo de faptul că, deci frate, eu țin minte la bunica în sat. Deci ei erau, cum să spun, erau curiduri la vârsta mea, sau chiar mai tineri decât mine. Curiduri, zbuciși, nimeni nu era însă bolnav cu nervii, nimeni. Pe când la oraș nu vreau să așa, dar arată mult mai bine, dar te uiți la ei și se uită așa la tine, focalizează undeva în spate, că se uită la fereastră deschisă. Dacă îmi permiteți, Da, spune. există un curent acum de migrare a tinerilor, după ce stau pe forumuri multă vreme, migrează spre țară și cumpără un teren, o căsuță, își fac proiecte, investesc mult, Evident. o microfermă, și după un an, 2 ani intră în deznădejde pentru că își dau seama că nu sunt în stare să se trezească dimineața la timp, nu sunt în stare să îngrijească cum trebuie de o grădină, de niște animale, se îmbolnăvesc, N-au experiență. n-au experiență, N-au experiență. stau și întreabă toate astea pe forum, nu găsesc soluții, o grămadă de explicații și își dau seama că vrem, ne dorim, am investit, nu suntem în stare și pleacă înapoi. Da, e o mare dramă. Aici ar fi o oportunitate fenomenală să facă cineva să învețe pe oameni. Ar fi Să trăiască așa. Da, adică deci pe mine, deci eu m-am blocat în clipa în care cineva, cum se spunea, se uita pe tutorialele pe YouTube cum să sădească roșiile. Ce vă spune? Da, cum să sădească roșiile. Nici eu nu știu să sădesc roșiile. Mă smerez, că și eu sunt ca și tine. Deci dacă e să facem busaite, am spus că Și discutăm aia o după. sapă, părinte, și aia o sapă, o cazma, o greblă. Da, exact. Păi, Cu ce animal e? Eu am mai prins, da, Dumnezeu că am mai prins, dar el... Am mai prins și eu în copilăria țară. Slavă Dumnezeu, asta e bine, înțelegi? Am fiecare vară, o lună, 2, 3. E valabil la fel și cu ce spune părintele și cu ce a spus părintele cu programarea, cu rugăciune. Tot timpul cu rugăciune și dacă faci lucrurile astea, nu intri în deznădejde în problema care... Și dincolo de asta trebuie program zilnic, deci să-ți impui un program. Nu o să dai înapoi, nu o să zici, măi, hai să fac și asta. Nu o să faci asta. Până la ora asta o să programez, după asta, acum trebuie să citesc, acum trebuie să mă rog. Cut them out. Înțelegi? Taie-le. Nu te du că trebuie să fac, trebuie să dau proiectul ăsta on schedule, adică, cum se zice, la timp și așa mai departe. Nu trebuie să-l dai. Eu cunosc niște programatori foarte buni, am cunoscut, bine cunosc, care au murit, fost coleg de clasă cu mine, deci omul, ce să zic, adică duduia, deci era la Olimpiadă, la Inter, la informatică și așa mai departe, și a fost angajat pe vremea să Dumnezeu să ierte pe Răzvan, să pomeniți, așa, a lucrat, a început să lucreze pentru o firmă germană când noi nici măcar nu știam ce înseamnă pe vremea respectivă, așa, și nu știu câți ani, nu foarte mulți, nici nu știu dacă a trecut 10 ani, a murit. S-a epuizat de supra-solicitare. E foarte tentant să stai, să înveți, să lucrezi. Da, să mergi înainte să faci tu acum. E foarte tentant. Tai-o. Parcă are ceva malefic în el, părinte, computer. Am spus, nu e vorba de computer, e vorba, așa, eu să știu asta, este vorba de chipul lui Dumnezeu din om, de dorința asta de a crea, de a fi cel mai bun, de a ajunge la perfecțiune. Asta este în ADN-ul spiritual al omului. Nimeni nu poate să distrugă asta, nici măcar diavolul.
dar diavolul o întoarce, o strâmbă și zice, fii perfect, dar nu în iubirea ta, nu în personalitatea ta, ci în dezvoltarea de software, ci în facerea de site-uri, în ce-o fi ea. Deci, nu în personalitatea ta. Asta face diavolul strâmbă, e strâmbătorul. Ambiția e o virtute, părinte, sau un lucru rău? Da, ambiția este o forță a sufletului, da? Voința, marea, pe care dacă o strâmbi, adică trebuie să știți, fraților, că patimile sunt strâmbarea virtuților. Da. Patimile sunt strâmbarea virtuților. Nu? Ar fi și iubirea, cea mai mare dintre virtuți. Dacă o strâmbi, ferească Dumnezeu. Știți la ce mă refer? Da. Deci, asta trebuie să fim foarte atenți, să nu strâmbăm, să nu depășim măsura. Din cauza asta o să spui limite. Și mai ales, lucrezi de acasă? Și la o firmă și cu o colaborare separată. Ok. Și. Bun. Fă și în cursul zilei, adică, programezi sau proiectezi, să zic așa, ce faci, nu în continuu. Fă o oră sau cât o fi, după care 10 minute pauză. Roagă-te puțin. 50 de minute, are 10 minute pauză. Sau, 2 ore, 10 minute pauză. Roagă-te puțin, lasă puțin. Ajută mult asta. Da. Și crește mult în productivitate. Pentru că avem ispita asta de la diavol și asta e o dovadă existenței diavolului. Mai repede și atunci o să vedeți că nu mai puteți. Adică apare fenomenul ăsta de overburn, de epuizare și te uiți la ecran, să uite ecranul la tine și zici ce fac eu acum. Da, nu și mai ales la lucru acasă. Adică când ești într-un birou, mai vorbești cu un coleg, mai stai, mai ieși, te mai ridici, acasă te termină. Tai-o. Chiar vă puteți pune, chiar vă dau binecuvântare, vă puneți o alarmă sau vă puneți ceva și vă ridicați, mergeți frumos, dați flori, o roșie, o cartof. Da, căpșuni, agricultură verticală, nu știu dacă știți cum. Lângă bonsai acolo. Cum? Lângă bonsai. Exact. Ajută foarte mult, frate. Da, înțelegeți? Și mai să discutați, să vorbiți, adică vorbiți cu persoanele. E capital. În fericire, la punctul ăsta nu lucru, să sunt foarte social, adică vorbiți față în față sau pe... În față, nu, că și de la birou. Neapărat față în față. Pentru că trebuie să știți, că vesticii au ajuns la asemenea, cum spune, grozăvii, că ei au până rubber duck programming. Ce asta? Știți ce e rubber duck? Îmi sună cunoscut, dar nu... Rățușcă de cauciuc. Rățușcă de cauciuc. Să vorbești cu rățușcă. Da, deci au programatorii, au niște rățuște de cauciuc. Asta deja că o dă în... Da, o dă... Demență. Exact, da, deci ăștia își cumpără jucării de genul ăsta, rățuște de cauciuc. Să te sfătuiești cu... Da, și pun lângă monitor și încep să vorbească cu jucăria aia. Deci ferească, pentru că nu au cu cine să vorbească. Sau e valabil că dai bună ziua la gâște. Adică să vorbești, să te sfătuiești, adică așa și să vezi cum îți merge mai bine. Da, și mai ales că ei spun că ajută și într-adevăr ajută treaba asta, ajută acest stil de programare că te spovedești cuiva și vorbești cu cuiva. Dar fraților, nu cu o rață de cauciuc. Cine ajută? Se pare că tot e cineva care ajută. Nu. Ce se întâmplă? Pentru că ei, cum îi spune, ei sunt niște însingurați, sunt singuri și în continuu lucrează acolo pentru că nu știu de rugăciune, nu știu de contemplare, nu știu de frumusețea persoanei. Așa? La un moment dat, când nu mai pot și le fierb creierii, pentru că, mare atenție, deci programarea este un lucru atât de complex că, cum să spun, matematica, nu zic de matematică pură, dar matematica de zi cu zi aproape nimic. Floare la ureche. Pe când în clipa în care ai toate complexitățile așa mai departe, efectiv îți fierb creierii. Bun. Și atunci cel, să zic așa, neortodoxul, de obicei spun vesticul, dar la ora asta sunt și chinezii care sunt și mai agresivi decât ăștia, așa, nu mai au cu cine să vorbească și efectiv le fierb mințile, deci însingurați. Și atunci, în disperare de cauză, își pun o rață de cauciuc și încep să vorbească cu ea. Și asta ajută comparativ la tumultul ăla de gânduri, la toată nebunia aia. Dar bineînțeles că asta este, cum spunea Titus, este demență, este de râs, dacă n-ar fi de plâns, referitor la o adevărată comuniune interpersonală, că rața aia nu poate să răspundă. E diabolică. Și vie să fie rața aia, tot nu-ți poate răspunde, înțelegeți?
familia ar fi o soluție pentru, Da. adică să-i convingem să căsătorească, să Oh, aibă oh, copii? mamă, Evident. mamă. Ești tatălui? Cum facem? Nu. Nu, dar nu trebuie, nu tatăl trebuie, unui eu sunt băiat de 100% vârsta lui hotărât, care adică eu, nu la vrea mine să nu se există, soare, asta eu e. sunt 100%, Da, dar ai tu problema ta, familia Exact, ta. exact, cu băiatul meu, da. Da, da. aici la mine. Câți ani are? 26. Oh, bun. Și tu, Titus? Câți ani? 25? Da, eu fac la 25. Și vrei Ai tensori? prietenă? Tensori? E foarte la început, nu pot să Doamne mă ajută, da. pronunț. Încă nu pot să mă Da, pronunț. Întâi deja trebuie să te rogi pentru ei. Da, asta facem, vă dați seama. 2. Exemplu personal. Pentru că ei, adică deci ei sunt, după cum vezi, sunt oameni extraordinari. Da, știu. O, tu să nu asculți asta. Da. Asculți următoarea. Dar n-au experiență. Da. Pătesc ca băieții de la țară. N-au experiență de viață. Da, da, da. Și atunci trebuie să ascultați de părinți. Da. Problema principală a tinerilor este că nu au experiență de viață. Și ceea ce trebuie să le facem foarte clar tinerilor este faptul că nu să fim la curent cu ultimele trenduri din tehnologie, deci adică, Da. cum să spun, tatăl tău nu să știe ultimele framework-uri din PHP sau JavaScript, mai zic că acolo e junglă. No way! Și părinții sunt esențiali pentru că au experiență de viață mai mare decât tine. Și din cauza asta este capital să se întrebe. Duhovnicul și părinți, fiecare pe planul lor. Niciunul nu trebuie să-și absolutizeze poziția, mai ales în cazul în care se intervină nora, adică soția. Da. Foarte important. Deci tu o să te sfătuiești cu soția ta, cu prietena ta. Nu o să te sfătuiești nici cu mama, Părinții, da. nici cu Putin, nici cu Biden, mai că Biden săracul e mai un pic și da, exact, cu acte regulă, da. Așa. Cu nimeni, cu soția ta și cu duhovnicul, bineînțeles. Da. Pentru că altfel o să se nască mari drame, deci mari sfârșieri în cuplu, așa, și din cauza asta trebuie totdeauna cu soția. Și dacă nu te înțelegi cu soția, cu duhovnicul. Și din cauza asta e foarte important să aveți duhovnic comun. Capital. Bun. Revenind, deci trebuie să te rogi pentru ei, trebuie să ai exemplu personal, să fie exemplu personal, pentru că ei, cum spuneam, sunt foarte deștepți. Dar nu ai experiență și o să zică, bun, tata, de ce să te asculte pe tine? Adică, anyway. Exact. Dar dacă tu îi oferi dragoste, îi oferi, cum să spun, rezolvarea la problemele lor, suport, atunci o zic, da, ok, ascultă tata, că mă ajută și mă susține, da. Exact. Dar părinte, vedeți că ei trăiesc în lumea asta virtuală cu tot felul de rețele, unde au tot felul de modele, e greu să-i scoți, că noi nu avem timp să stăm permanent, nu poți să iei telefonul pentru că are nevoie la școală, să comunice. Intră unul, trebuie. Și nu e ușor, e mult mai greu. Știu, e crunt. Iar diavolul încearcă să izoleze față de noi. Știu. Evident. Din cauza asta trebuie să le oferiți foarte multă dragoste, fără însă să le faceți toate voile, pentru că atunci îi face niște monștri de voie proprie și atunci nu o să mai asculte. Trebuie să le dați timp, efectiv. Trebuie să stați cu ei și să le rezolvați probleme și să le faceți foarte clar, cum spuneam, tata, eu te iubesc. Posta cu ăla anonim de pe Facebook și de pe TikTok, e diabolică treaba asta. Așa? Să le distruge mintele, e o formă de drog, mult mai intens decât toate alea. Tata, eu te iubesc, eu îți ofer, eu îți ofer soluții în realitatea reală, în viața de zi cu zi. Tu te pregătești pentru o realitate virtuală care nu există de fapt. Tu te modelezi pentru ceva care nu există. Pentru un influencer de pe Instagram, de pe TikTok sau nu știu care, omul ăla e depresiv și numai își arată, cum să spun, face o fațadă și arată o fațadă pentru like-uri. Înțelegi? Și apoi se sinucide. Și apoi se sinucide. Și asta, ferească Dumnezeu. Dar asta trebuie spus, tinere, să spui, auzi ce zic eu, să spui, tata, ascultă de mine că te iubesc și știu ce spun, că eu am fost la vârsta ta. E misiune aproape imposibilă. Da, și foarte bine că ne-am filmat acum, chiar spuneți, băi, au spus, auziți, fiule, au zis părintele în Sfântul Munte, marele și tarele. Da, nu-i caz, dar vreau să spun, folosiți orice mijloc ca să-i faceți pe tine să-i extrageți de acolo. Dar primul lucru este că trebuie să le dați timp. Dacă nu dați timp, orice ați da, tot degeaba.
timpul nostru. Vostru. Da. Problema e că lor nu le mai place nimic altceva în afară de internet. Cu orice variantă ai veni în lumea reală, nici din casă nu mai vor să iasă. Nu, Ce le faci? Auzi ce zic eu. Persoana mai presus de tot. Dacă tu ești o persoană cizelată, tu ești o persoană duhovnicească, bineînțeles, fiecare la măsura lui, da? Bun. Dacă noi ne rugăm, dacă noi suntem exemple personale, tânărul bun o să se ducă acolo, să miroase așa, dar își dea seama că nu îl împlinește și o să vină. Bineînțeles că el tot timpul o să fie influențat de lucrurile astea, dar totdeauna o să se întoarcă, tata, am nevoie, tata, nu știu ce. Și mai ales dacă voi îi spuneți, uite care e treaba, dacă o să faci asta, o să pățești aia. Nu strângeți de gât, că la urmă îl pierdeți. Da? Și dacă el merge acolo și o să pățească aia, zici, băi, tata a avut dreptate. Și a doua oară te ascultă, măcar a doua. Da. Dacă nu e prea târziu. Nu te ascultă, domnule. Vă spun eu că am experiența în așa ceva. Nici dacă îți rupe gâtul după prima Voia de la capăt. Au venit și au rupt gâtul și au stat un pic și au revenit și au pus oasele la loc și au... Părinte, auziți ce spun eu? Deci o să războiul este mult mai amplu. Cunosc, părinte, că am și o pere albă, să știu, și discut cu foarte mulți, și tineri și bătrâni. Deci e nevoie de timp. Un alt mare problemă astăzi este faptul că noi nu mai avem răbdare, nu mai avem timp. Da, adică deci cum să spun, chiar vedeam pe cineva că dorea să descarce o aplicație pe celular și zicea, aplicația era foarte mică și s-a descărcat în nu știu cât timp, în 10 secunde, 20 de secunde. Hai mai repede. Mai repede. Păi, fraților, repede vrei, da? Da. Deci dacă stați puțin, vorbim de patim aici, vorbim de nu știu ce, înțelegeți? Și cum facem ca să ne oprim așa? Cam ce sfaturi ne dați ca să ne oprim? Că toți suntem așa, în viteză. Ce ar trebui să facem să ne mai oprim din când în când? Real. E vorba de rugăciune și e vorba... Și i-a spus lui Titus. Program. E nevoie de program și nevoie de cum se spune, de contactul cu real. Adică, apropo, la grădină, fraților. Deci acolo semeni grâu, nu știu când însemeni, toamna. Bun, și iese peste un an. Nici la țară nu se mai seamănă. Ei nu mai au răbdare. Da, nu mai au răbdare grâului. Asta zic, trebuie să ai răbdare. Adică, înțelegeți, pentru că eu îmi primesc mesaje, niște... Și disciplină. Da, disciplină și răbdare. Îmi trimit mesaje, părinte, ce să fac, nu știu ce, că am probleme, sunt dependent de tot felul de lucruri care văd pe net, sper că vă imaginați, mai bine să nu vă imaginați, da? Așa, rău, ce să fac, părinte? Și zic, măi, frate, asta și el știe că e o patimă foarte serioasă și așa. Zic, frate, fă asta, știi? Și îmi trimite mesaj seara, părinte, am făcut și nou trecut. De parcă o să tac așa. Da, zic, frate, stai puțin că aici așeză, nu trec cu gândurile, zice. Tu trebuie să te așezi de ani de zile să-ți treacă gândurile astea. Înțelegeți? Sunt civilizația butonului. Civilizația, adică deci apeși pe buton și faci un swipe. Se întâmplă, da. Da, se întâmplă imediat. Se pare că asta e problema cea mai mare, inteligența asta artificială care ne-a... Da, nu numai inteligența, deci toată strâmbarea asta, toată distorsiunea asta, înțelegeți? Care îi schimbă omului relaționarea la realitate. Relaționarea la realitate. De cum spuneam, omul se pregătește pentru o altă realitate, e modelat pe o altă realitate care nu există de fapt. Înțelegeți? Asta e problema. Și deci, din cauza asta, iarăși, rugăciune, răbdare, foarte multă și simplitatea nădejde. Totdeauna spun asta. Că dacă omul nu are nădejde, clachează. Și program, foarte important programul. Da. Și îi spui și la copil, bun, ok, du-te pe net, bun, dar îți faci temele. Cum? Vezi unde intri, îți faci temele. Părinte, iertați o problemă aici. Copiii au două variante de a afla de mizeria din lume. Aleatoriu, prin prieteni, prin accidente, sau îl pregătesc eu. Dar eu n-am puterea să-l pregătesc, deși îl văd curat și nu pot să... De la câți ani îl pregătesc? Că vin alții mai mici decât el la spovedanie și spun prieteni ai lui. Și ce-mi spun, de nu vine să-l mai las să se joace pe acolo, știți? Păi să vă spun o fază. Îl pregătesc eu, îl murdăresc eu cu... Nu, o să-i spui tu din punct de vedere duhovnicesc. Din punct de vedere duhovnicesc și o să-i spui astfel încât să nu creeze plăcere. Pentru că plăcerea îl atrage. Înțelegi? Plăcerea îl atrage. Foarte delicat. Foarte delicat, trebuie spus. Adică, deci, țin minte, nu vă puteți imagina ce a venit om din Norvegia sau din Suedia, nu mai țin minte. Frate, nu vreau să jignesc pe nimeni.
Dar omul ăsta a fost, fraților, adică, ce să zic eu, creștinul ca în povești, adică, ce să zic, cu copii care veneau copii și îmi puneau, uite, așa, metanie jos, așa, binecuvântați, părinte, copii să pregătesc, nu pot să spun, pentru o națională a țării respectivă, așa mai departe, nu dau multe detalii, toate că nu e cine știe ce așa foarte secret, pentru naționala de fotbal a țării respective, gândiți-vă, da? Și, deci, copiii erau niște îngerași, cu adevărat sunt niște îngerași, și omul duhovnicesc, fraților, de ce să zic, cu citit, paraclisia, rugăciune, Doamne Iisuse. Și cu ce a trebuit să discut cu copiii care erau, nu știu de ce vârstă, 8 ani, 10 ani, ceva de genul ăsta, despre sex, că mi-e și rușine să spună treaba asta. Și, cum să zic, bine crăpa obrajul de rușine și așa mai departe și copiii erau foarte dezvolți. Și spunea, și mă uitam oarecum la tatăl lor, și zice, părinte, spuneți-le, zice tatăl lor, că ăștia sunt terminați. Și copiii întrebau, nu? Da, la ce învățau la școală, cu toate astea. De la școală, de la prieteni, de pe internet. Da, și da, copiii... Da, acolo ei au și materiile astea, educație sexuală și ferească Dumnezeu. Da, deci nu vă puteți imagina, și copiii erau niște îngerași. Da. I-aș bate pe ăștia, că o educație lor sexuală să fie coetat, dacă ai poate. Ferească Dumnezeu. Adică atunci ce facem? Pregătim noi acasă ca să nu afle accidental într-un mod pervertit? Da, trebuie să le spui, tata, o să-mi spui tot ce afli. Tot ce afli îmi spui. Da, noi nu e nicio problemă, discutăm. Da. Și niciodată în clipa în care vă spune ceva pe tema asta, nu zice, nu, niciodată asta. Da. Cum? Și dacă îți spune ceva, da, sigur, discutăm. Ai grijă că o mare plăcere, deci o mare plăcere distorsionată, un păcat foarte mare. Și asta îți distruge mintea, e o formă de drog. Îi spuneți asta, că trebuie să înțeleagă, că nu poți să-l ții până la vârsta de, nu știu câți, 18 ani. Hai să înveți. Se mai căsătoreau și așa, de nu știau. Acum nu mai trăim în vremurile respective. Da, nu mai trăim. Ar trebui să trăim atunci. De ce se căsătoreau la 15 ani și la... Acum e jale, e nehotărâre. Părinte, legat de chestia asta. Eu de cât m-am lovit de chestia asta. Foarte mulți părinți zic, în momentul, fata cu băiatul vor să facă respectiva, dar se tot zice, trebuie să fiți cuminți, să așteptați. Până când să aștepte? Fiindcă și asta are un efect. Așa este, până când vă căsătoriți. Problema cea mare astăzi este că sistemul este astfel făcut încât să vă căsătoriți la o vârstă mult mai înaintată. Adică sunteți bătrâni deja. Și o mare problemă. Deci, mai de mult, oamenii se căsătoreau la 18 ani. Tocmai, da, acum s-au schimbat vremurile și trebuie să și cunoști un pic persoana respectivă înainte să... Și nu numai asta. Problema este că nu mai aveți sistem de valori. Și din păcate, Andrei, dragule, nu-i vina ta. Dacă ar fi vina ta, te-ar spânzura cu capul în jos și scăpă. Vă rog eu să... Nu e așa, din păcate. Râzi harapai. Nu, da, știu, adică iertați-mă, știu că m-au lovit extrem de mult de chestia asta, de multă nehotărâre, visează, nu știu... Știu, pentru că nu știe ce să facă. S-a întrerupt Sfânta Tradiție. Da. Sfânta Tradiție este modul sfințirii, fraților, adică modul corect de a fi. Și cu toate astea, cu ochi și cu ferească Dumnezeu. Bun, deci, fraților, pe românește, pe scurt. Lasă pisica, Andrei. Și 57. Și 57, bun. Cu asta chiar că încheiem așa. Pisica. Cu pisica. Deci, 1. O vedeți ca pe mama copiilor voștri. Deci vă întrebați treaba asta, numărul 1. Așa. Bun. Și asta să discutați și cu ea. Deci mă vezi ca pe tatăl copiilor tăi. Numărul 2. Să vă imaginați babă. Asta e cea mai tare. Nu mereu, decât așa în moment. Râdeți de Sfântul... Asta explicăm de... Râdeți de Sfântul Ioan Hristostov, râdeți. Asta explică părinte de 3 zile. Să imaginezi babă bătrână. Nu, asta ca o mică paranteză. Părinților încearcă să-mi spună că căsătoria nu e cea mai bună alegere și eu tot o țin pe a mea că este cea mai bună. Eu sunt... Este cea mai bună. Bun, deci... Dar să vezi și babă. Neapărat. Da. Pace vouă. Așa. Să vă imaginați ca babă bătrână, cu 2 dinți în gură. Dar nu cu părul permanent. Nu, se dusă de spate. De ce? Și tu așa mare și frumos cum te crezi, mare și tare. De ce? Pentru că
spune Sfântul Ioan Hristostom, că nebunia trupului dispare la 6 luni de la căsătorie. În cazuri excepționale la 1 an, în cazuri rare la 1 an, în cazuri excepționale la 1 an jumate. Și după asta rămâi cu omul de lângă tine. Din cauza asta, faci acest exercițiu mental, dă la o parte frumusețea cu care în mod natural e podobită, care e frumoasă, ca să vezi caracterul. Să vezi caracterul. Și atunci vei vedea cine este ea de fapt. Și trebuie să știi că dacă tu o conduci, că bărbatul conduce totdeauna, bărbatul e prezența conducătoare, fata e prezența mângâietoare, așa, atunci ea îți va răspunde. Dar trebuie să dați timp, să știți. 3. Asta nu trebuie să audă fetele. Așa, trebuie să știți că fetele se prefac. Nu din ipocrizie. Am dreptate, Andrei. Am dreptate, nu-l vedeți pe Andrei că e spatele camerei, dar el dă din cap afirmativ. Din toate punctele de vedere. Se prefac? Fetele se prefac nu din ipocrizie, să știți. Că dacă din ipocrizie e grav, ci din dorința de a fi plăcute. Fetele sunt mame, indiferent dacă au copii sau nu, mai ales dacă au copii. Și ele au nevoie de siguranță, deși ceea ce ele așteaptă de la bărbați, așteaptă siguranță. Și siguranța nu este direct proporțională cu cantitatea de mușchi, ci ele doresc, da, apropo de sală și frații, mai lăsați de așa, ele doresc siguranță pentru căminul lor, pentru ele și pentru copiii lor, care, indiferent dacă au sau nu au copii, e un sentiment. Cu atât de mult dacă au. Bun. Și atunci ele încearcă să fie plăcute ca să dobândească această dragoste de care au nevoie ca să trăiască. Bun. Voi trebuie să căutați pe cineva. Trebuie să căutați pe cineva față de care ele nu se prefac. Adică față de care ele se atașează și totdeauna caută soț ca să le ofere siguranță. Ele foarte rar desfrânează, să știți. Pleiada de femei care desfrânează, pe care le vedeți, să știți că fac asta pentru că ele caută siguranță, caută iubire. Și din cauza asta săracele se duc după primul care le oferă și ăla înșală. Asta la noi în est, poate, dar în vest e... Nu, și în vest la fel, pentru că în vest nu le, cum îi spune, deci ele ar da orice, crede-mă, orice pentru siguranța unui cămin. Pentru că nu au, ele sunt învățate să caute siguranță și n-au ce să ofere altceva în afară de trupul lor. E o mare dramă. Da, nu știu. Toată lumea așa la orice colț de stradă că e amuzant să nu povestea cineva. Da, pentru că ele caută dragoste, caută iubire, înțelegi? Caută plăcerea, dar plăcerea adevărată. Și că nu găsesc, și mai ales că sunt rănite în dragostea lor, sunt scandalizate în dragostea lor, zic, it doesn't exist, nu există așa ceva, atunci fac tot curentul feminist. Da. Revenind. Cum spuneam, el caută soț, totdeauna. Trebuie să cauți pe cineva pe care ea nu-l vede ca viitor soț, ca viitor oferitor, ca viitor protector. Frate sun, unul gras. Vezi cum se comportă față de respectivul. Pentru că așa se va comporta și față de tine la scurt timp după căsătorie. N-am jumătate, cum spuneam. Da, vorbesc foarte serios, că o să merge doamnele. Cele care ne privesc, sper că nu pot. Și dacă se poartă rău cu fratele ei, așa se va purta și cu soțul după câțiva ani? Da. Asta zic. Asta pentru că așa e caracterul ei. E interesant. Și adică, la Sfinții Părinții asta, fraților, ce vă spun. Deci nu e, înțelegeți? Deci, 1, văd ca pe mama copiilor mei. 2, cum spune Sfântul Ioan Hristostom, să văd babă, bătrână, să văd caracterul. 3, să găsim pe cineva față de care să vedem cum se comportă. Și din cauza asta este capital să o luați din biserică, fraților. De ce din biserică? Nu că biserica e partidul meu, biserica nu e un partid. Și dacă ești din biserică, ea își cizilează caracterul, ea se luptă cu patimile ei, încearcă să devină mai bună, încearcă să-și mențină acest echilibru. Dacă voi nu o luați din biserică, găsim părinte? Se găsește, Sunt, dar mult, în fine, mă abțin. Ai mai mult de tras cu Da, te obțin că se registrează. După aceea. Da, așa este. Există. Mă abțin. Dacă noi din biserică, cum îi spune, tu că ai patimile tale, că le ai, mai ai și pe ale ei, ferească Dumnezeu, foarte dificil. Deci din cauza totdeauna cătați în biserică. Și trebuie să spun ceva, băieți, să știți,
Deci, de fetele care sunt în biserică, trebuie să știți că sunt mai frumoase decât ale din afară. Așa e? Mult mai rău. frumoase, da. Și mult mai curate, în primul rând. Așa este, să știți asta. Dar, la prima vedere, nu e așa. De ce? Pentru că alea din afară, neavând, acum nu vreau să jignesc pe nimeni, neavând acest sistem de valori din biserică, care să asigure echilibru, se dezgolesc mai mult. Asta e problema, în afara bisericii. Și din cauza asta trag ochiul. Adică ca și fluturoiul la lampă. Și te duci în direcția aia. Dacă tai asta și știi că astea din biserică sunt mai frumoase, pentru că postesc, pentru că au acest echilibru și toate astea, nu te atrage cei în afară. Știi? Asta, dar încă o dată, biserica, spun, nu ca și partidul meu, ci ca și spital pentru păcătoși, ca și această știință medicală, terapeutică, care are ca scop vindecarea sufletului și atingerea fericirii veșnice. Cam asta ar fi așa foarte pe scurt. Am discutat de la început de la inteligența artificială și am ajuns la relație cu tine. Ne văd și ele moși pe noi, părinte, la fetele. Așa ar trebui. Așa ar trebui, nu? Da? Așa Când aleg. Da, am înțeles. Să ne binecuvânteze Dumnezeu. Să ajută Dumnezeu. Și pentru că cine Sfinților Părinților noștri, Doamne, să exersați Fiul Dumnezeu, numește pe noi. Amin.